Gata, sta recording, gata, sta recording. Băi, ne-au văzut, cred că. Nu, vor să sară. Doamne, ajută, faceți o croci. Lord. Sare stay drip. Săriră. N-a Da, sărit. N-a sărit, îți zic eu că Nu a sare sărit. stay drip, îți zic eu că sare stay drip. O sărit Ionuț. Bă, Floriane, vino aici. A plecat stay drip, spune-le GG War. Ba nu, n-a plecat. să dea acum să leși să ne bate pe toți așa într-un loc. Mamă, cât sunt! Das bere, Slashner. A sărit unul invi jos. Mamă, cât sunt. Bă, Mamă! puneți-vă vere shift că vă vedem, vă văd eu de aici. Îl văzură. Mama e Face Mario pe X, eu zic să spune GG War. Zi, sărit sau nu? Că a trecut timpul. Și 47. Bă, spuneți GG War acum. Amut. Stați aici, spune Vlad, sărit sau nu? Bă, să spună Teo, mă, că el n-are unmut. Spune GG War. Dacă se face Bă, 5... Teo n-a sărit. Teo nu-i cu noi. Ce, E mă? aici prostul. Bă, dar ce-am plecat de aici, Florian? Nimeni, Renex. Nu, uite-mă pe mine. Eu sunt aici. Unde crezi? Nu sare, mă, arunca ceva jos. Vă arunca cu toată jos. Vine cu forma. Mamă, vire, Au sărit mulți inviși, bă, au sărit și... Face Mario level întâi. Da. Și după aia, că A, gata. sare lor Nicon, a venit și lor Nicon la PvP. Nu, lor Nicon Zure. Da, lor Nu ne băgați Bă, combat, bă, nu ne bă. băgați combat. Bă, hai să gândim logic. Mergem când sărim în partea dreaptă, că acolo ăstea invizilor să fie jos aici la noi. Am mai băut încă 3 inviși poțiune. Mergem în dreapta acolo, că acolo nu cred că stau invizii. Da, în dreapta. Dar până vin, o să vină, dai seama, o să ne ferim. A venit și Real Flow, a venit și Real Flow. Mai are să vină Mario și Trebuie să gata. vină aici în colțul ăsta să nu ne vadă. Vlade, vină! Bă, vă văd, Moi cu F5 la ei. Bă, golea că de-a lui, că nu mai pot. Și eu mă uit pe F5, nu da, nu mă Antrenat băgați. lui, bă. Uite-l pe ăla, care e mă ăla? Eu sunt. Shift. Am terminat doza de-a lui, cred că brâng doza acum. Am terminat să Spuneți mere GG War, că ăștia nici pregătiți nu știu să sară. Zi, GG War. A băgat măr, vin. Nu mai, Vlade, pune-te. băgam mă și eu. Băgați mergi. A dat poța, a sărit. Dați poți. Mario nu vine. Sărim? Au sărit toți. Au sărit toți. Am dat slow. Am slowness. Am slow. Pe mine, mi-a dat textul jos, ajută. Am luat textul. Slow lord. I-a picat netul lui Florian, GG. I-a picat netul lui Florian. Mare lord. Mario. Real flow mor. Mario, ajutor. Arată vizul ăsta. Hai Clenex, omoară-l. Teo, help. Taci, Rareș. N-am luat pe ăla, am furat vizul totul. Eu n-am luat nimic, avere. L-am omorât pe Real Flow, Mor de Real Flow. Moare Stay Stay mor. Puli cu aia Vlad. Ha? Real flow. Ești prost. am Mi-a dat flow Clinex mie. Mama, a luat toți flow-vere. Ajută-te! E totemul lui Minecrafterul, cred. Ajutor. Nu eu mi-am Și luat. moare. Unde sunt ăștia? Au plecat. Uite pe juchilele. Real flow. Bă, mi-a picat netul. Dai pe real flow. A murit unul, what? Eu am bătut pe lor. L-am bătut pe Zurea. Are turtle. Mi-a dat turtle. Și cine? Băi, l-am bătut pe lor. L-am bătut pe lor, Mi-a luat slow de la invis. Vin. Unde? Stay drip. Stay drip. Nu! Au omorât invisul, Stay drip. Dați-i pe slow, dați-i pe stay drip. Stay drip mor. Am sărit vere. E mor Stay drip. Poți-ne slow iară. Dați-le, mi-mi pică netul. E mort Stay drip, vere, e mort. Îmi pică netul. Da. Mi-a luat slow. Unde e mă Stay drip, mă, frate? Unde e Stay drip, mă? Uite-l, fuge. Ajutor, am turtle. Vin. Cine dă pe Eu tine? am turtle master, vere. Lenex. Un Vlad. Stai, Clenex. Hai mă că câștigăm.
Fut-o Stigman. Oh, bă, să moară Stay Drip, să moară Stay Moare, Drip. moare Teo, uitați-vă Teo, este Bă, stai, privere. Mi-am luat slow, mi-am luat slow. Stay Drip, Stay Drip e periculos, Stay Drip e periculos. Teoren, mă stai cu asta. Are slow, dați-mi Stay. E bine, Stay Drip e mort, Stay Drip. Dați-mi Stay. Stay Drip. Mamați. Are slow mare Stay Drip, are slow. Mamă, clenexe, puneți alta. Mă bate Stigman. A murit! Moare. Dați-mi Stay, că nu mai are ce E mort. Nu pot să... Sparg cascanul Stay Drip. E mort. Dă-ți pixele. Stai că iau eu. Mort. Stai că iau eu iteme. Stai că iau. Vin. GG-uri. A luat sabia Clenex. Am luat sabia. GG-uri. GG ori bine, bă, am filmat-o. Bă, Teo, help me. O pun pe YouTube. O pun pe YouTube asta. Stai, mă, lasă, Unde moare Teo? Sus. Mai este flow. Bă, flow e sus. Flow e sus. Să dai mie sabia să mor tu de nou. E sus pe flow. E sus pe Mă, hai sus. GG-uri. mă, de copil orfan. Bă, proști. Și cine mai joc? GG-uri, bă! Am văzut. Mama, i-ați făcut praf vere. Ajutați-mă cu Stigman, că eu mor. Opa. Mamă, că Clenex, mersi. Mi-am luat sabia Angels înapoi. Da, ajutați-mă și pe Bă, mine. dacă vezi, bă, Iron ca YouTube spune-i bă cum e. Dar știi cum a scăpat? Stai, mai zi o dată. E înapoi, bă, că a luat un invis tot. Ale Luca, Ce? ai văzut ce am făcut eu, da? Da, am văzut. L-ați prins pe scară, am văzut. Băi, am spart 3 căști, stai de pe eu. Eu am spart una acolo, când... Am dat eu cu Minecraft-ul. Am filmat, o pun pe YouTube asta. Pune-o. Cred. Da, dă link aici.